Inspectorul atunci școlar județean Gorj nu mai are inspector general adjunct de la începutul acestei săptămâni. Funcția era ocupată de profesoara Maria Cochină, însă detașarea acesteia a încetat. Începând cu data de 17.10, prin ordin de ministru, a încetat detașarea doamnei profesor dr. Cochină Maria pe funcția de inspector general adjunct. Prezentul ordin menționează faptul că doamna profesoară se întoarce la catedra rezervată de la Colegiul Național Tudor Vladimirescu. Inițial, la concursul pentru ocuparea funcției de inspector general adjunct s-au înscris 5 candidați: Bogdan Constantin, Daniel Mocioi, Romeo Prunescu, Maria Cochină și Maria Ganea. 3 dintre aceștia nu au putut să meargă mai departe pentru că dosarele lor au fost respinse. Este vorba despre Romeo Prunescu, Maria Cochină și Maria Ganea. Astfel, în cursa pentru postul de inspector școlar adjunct au rămas Daniel Mocioi și Bogdan Constantin. Pentru a promova concursul, aceștia trebuiau să treacă de 3 probe: evaluarea CV-ului, rezolvarea unui test grilă și susținerea unui interviu în fața comisiei de concurs. Nici Daniel Mocioi și nici Bogdan Constantin nu au reușit să promoveze toate cele 3 probe. Favorit pentru ocuparea funcției de inspector general adjunct este Romeo Prunescu, fostul director al Școlii Generale numărul 1 din Rovinari, în prezent inspector școlar adjunct la resurse umane. În ceea ce privește numirea unui nou inspector școlar general adjunct, menționăm că propunerea susținută încă o dată de Inspectoratul Școlar Județean Gorj este ca domnul profesor Prunescu Romeo să fie detașat în această funcție până la organizarea unui nou concurs. Candidații care au participat la concursul organizat anterior nu au reușit să promoveze toate probele impuse de metodologie. Până la organizarea unui nou concurs, Inspectoratul Școlar Județean va fi condus doar de Ion Ișvan.